Bună, dragii mei, și bine ați venit la Miha în bucătărie. Pentru astăzi o rețetă splendidă din copilăria mea cu foi de napolitană. Și pentru început o să trebuiască să fac o cremă pe abur din gălbenușuri și zahăr. Și încep prin a face așa. Am aici 8 gălbenușuri și de desubt 150 de grame de zahăr din acest atos. Se vede foarte bine. Punem gălbenușurile și le amestecăm puțin. După care o să le pun pe aburi în oala în care fierbe apa. Amestec puțin. O să pun și un praf de sare. Dumneavoastră îmi spuneți de unde mă urmăriți și eu vă salut cu mare drag oriunde v-ați afla și oricum v-ar chema. Pun pe oală și amestec așa în continuu până fac o cremă spumoasă și groasă. Și voi bate până când fac crema. Pregătiți ingredientele la temperatura camerei. Imediat este gata crema mea. Trebuie să fie așa groasă și puțin lipicioasă la degete. Amestecați în continuu pentru a avea o cremă perfectă. O să încerc să iau acum de pe foc fără să mă ard, cu atenție. Este deosebit de fierbinte. Dau apa deoparte. Mai amestec încă puțin. Așa trebuie să arate crema mea. O voi pune la răcit, acoperită. Este perfectă, groasă și excelentă. Este foarte bine așa. O voi acoperi. Cu folie alimentară. O voi pune la rece și imediat o să vin să fac și cele două blaturi. Rămâneți cu Miha în bucătărie. Dragii mei, am încins cuptorul 180 de grade Celsius și voi face unul dintre blaturi. Pentru asta am nevoie de 4 albușuri de ou, peste care voi pune un praf de sare, ca de obicei, 100 de grame de zahăr tos, un pachet de zahăr vanilat și voi bate o bezea foarte bine aici în acest bol cu mixer la viteză mică. Am bătut foarte bine această bezea. Trebuie să fie așa tare, să nu fie moale. Să nu cadă din bol, foarte important. Peste această bezea o să pun 140 de grame de nucă măcinată. O să amestec. Amestecăm foarte lejer. O să mai pun aici 50 de grame de făină pe care o voi cerne și voi amesteca și făina. Bineînțeles, avem nevoie de 2 foi de napolitană, 30 pe 25 au foile mele, dar puteți folosi orice fel de mărime de foi. Dacă aveți cantitate mare, dublați ingredientele. Amestecăm foarte bine și făina, este foarte important și aveți cea mai bună rețetă de duminică. Aici am pus eu o formă detașabilă, pentru că am o foaie mică și voi goli această compoziție foarte densă peste foaie direct și o voi nivela peste tot în mod egal. Repartizez așa egal peste tot. Dacă nu aveți această formă, puteți foarte bine să faceți și fără, nu este obligatoriu. Dragilor, blatul meu s-a copt, primul dintre blaturi. A stat între 15 și 20 de minute, deci 20 de minute îl țineți la cuptor. Și așa arată primul blat pe foaie de napolitană. Îl voi lăsa la rece să se răcească complet. Acum voi face al doilea blat, ceea ce înseamnă din nou 4 albușuri de ou, un praf de sare, 100 de grame de zahăr tos și tot așa o să bat o spumătare. Până atunci dumneavoastră apăsați clopoțelul pentru a primi notificări cu tot ceea ce gătește Miha la ea în bucătărie. Am bătut bezeaua tare și peste această bezea o să punem tot așa 50 de grame de făină pe care o voi cerne, 140 de grame
de nucă de cocos, măcinat așa mai mare, și voi amesteca finuț, până când încorporez toate ingredientele. Am amestecat și voi pune iarăși compoziția în tavă. Tavă tapetată cu hârtie de copt. Am aici foaia de napolitană, o să golesc și o să nivelez peste tot frumos. Am nivelat foarte bine, o dau la cuptor, tot așa, 20 de minute și o să revin imediat să vedeți și cum arată aceasta cu cocos. Revin în curând, rămâneți cu Miha în bucătărie. Dragi prieteni, așa arată și blatul cu cocos. Acesta este cel cu cocos și acela l-am băgat înapoi în forma detașabilă pentru că acum voi face crema și îl voi umple imediat. Le-am lăsat să se răcească atât crema cât și blaturile. Aici am 200 de grame de unt moale la temperatura camerei și îl voi bate cu mixerul, îl fac spumă, fără zahăr pentru că avem crema aceasta foarte dulce. Am bătut untul până când s-a mai deschis la culoare. Voi bate și crema, după care le voi uni împreună. Crema s-a răcit și arată foarte bine. Este groasă și foarte delicioasă. Și voi adăuga această cremă încet, încet în unt. Și voi mixa. Crema mea este gata. Cremă fiartă din gălbenușuri pe abur cu unt. Foaia de nucă și în interior voi pune crema absolut toată direct pe blat. O pun pe toată. Și voi nivela în mod egal pe toată suprafața. Peste cremă o să pun al doilea blat de cocos, dar îl voi pune cu fața în jos, bineînțeles, cu napolitana deasupra. Pun direct peste cremă, apăs așa frumos ca să se sudeze, nu foarte tare, și deasupra voi face și o glazură din ciocolată, ciocolată amară. Aici am 120 de grame de ciocolată pe care am topit-o la microunde cu puțin ulei. Și voi turna această ciocolată topită peste napolitană. O golesc aici și nivelez pe toată suprafața. Și o dau la rece peste noapte. Pentru circa 6 ore, nu mai puțin, pentru că trebuie să se lege foarte bine crema de cele două foi. Acum, deasupra voi pune, bineînțeles că punem nucă măcinată, peste tot. Cam 2-3 linguri de nucă aveți nevoie, măcinată foarte fin. Am pus și nuca și aceasta este prăjitura mea, duminică în familie. Mâine revin cu rezultatul final. O să tai mâine și o secțiune să vedeți și interiorul cât este de impecabil. Până mâine, vă pupă Miha, pe curând. Dragii mei, prăjitura mea a stat peste noapte la frigider și așa arată. Prăjitura mea veche, cum ne place nouă să o facem de regulă pentru weekend, pentru duminică. O să mai tai încă o bucată, să vedeți o bucată mai în interior. Se taie foarte ușor. Este extraordinar de bună această prăjitură. O să tai și o bucățică, să vă spun cum este. Gust așa în direct cu dumneavoastră să vedeți. Excelentă! Încercați cu mare încredere rețeta mea de duminică. Mulțumesc frumos că ați fost alături de mine până la finalul acestei rețete și dacă aveți gusturile mele, încercați. Rețete culinare cu Miha, pentru cei care nu s-au abonat, aveți acolo toate rețetele explicate pas cu pas. Până la un nou video la fel de bun ca acesta, vă doresc toate cele bune. La revedere!